carte ne este adresată și nouă și nu vă spun faptul că ori de câte ori am o speță, un caz, nu voi ezita să apelez la un specialist în acest domeniu. Ce aș mai putea să spun? Știu că pe lângă maestria, pe lângă pasiunea dânsului, în lucrarea asta nu puteau să lipsească Dumnezeu și familia lui minunată, fără de care nimic nu s-ar fi putut realiza, chiar întâlnirea noastră de astăzi de aici. Și am să închei spunând ceva. George, îți lipsește ceva. Iar acestei cărți îi lipsește ceva. Ce este acel ceva? Un premiu. Un premiu. Te felicit pentru ceea ce ai reușit să ne dai nouă tuturor din priceperea, din cunoștințele tale. Îți doresc mult succes în continuare. Să nu fie decât începutul acest moment aici, în calea desăvârșirii. Și fiindcă suntem la final de an, în preajma Sfintelor Sărbători, dați-mi voie să vă urez în numele meu personal, al familiei mele, dumneavoastră tuturor celor care astăzi v-ați consacrat o parte din timpul prețios, cele mai bune gânduri, pace în suflet, întregi la minte și la trup să vă găsească anul care vine. Doamne ajută! Vă mulțumesc! Este un moment dificil, dar trebuie să ia cuvântul autorul. Este poate cel mai dificil moment. Și mie mi-a fost astăzi foarte dificil, pentru că trebuie să fiu anfitrionul din această după-amiază în niște condiții în care, cel puțin pentru mine, emoțiile au fost poate mai mari decât ale autorului, pentru că se află printre cei care au prezentat cartea atât conducătorul meu de doctorat, cât și președintele comisiei mele de doctorat, ceea ce e mult mai greu decât ar fi trebuit. Dar, cum toate lucrurile grele pot fi duse, am încercat să duc și această greutate. Desigur, înainte de a da cuvântul autorului, pentru că voi lua cuvântul și la închiderea acestei după-amieze de spiritualitate în Biblioteca Avocaților din București. Într-adevăr, cele 3 lucrări denotă o anumită aplecare către studiu și este, de asemenea, o invitație pentru colegii noștri care se află astăzi în această sală, ca la anul, pentru că voi încerca să promovez o hotărâre de Consiliu la Baroul București, ca cel puțin trimestrial, nu lunar, trimestrial, să avem posibilitatea să lansăm cărțile scrise de avocați. Așa cum mi-am propus și sper că în 2013 să realizez un alt deziderat, un vis de-al meu mai de demult, la nivelul Baroului București, în care avem un număr mare de avocați, un concurs de pledoarii. Desigur, aceste lucruri sunt nu pentru sfârșitul acestui an, cu toate că suntem într-o frumoasă lună, am încercat, într-un fel sau altul, să diminuez emoțiile Richard Jacob. Vă rog. Domnișoarelor, domnilor, doamnelor, stimat auditoriu,
mă simt foarte onorat că sunteți alături de mine astăzi în aceste momente aici. Pentru mine și pentru cariera mea profesională este un reper această întâlnire. Doresc să folosesc acest prilej pentru a mulțumi în primul rând Baronului București și personalul domnului consilier Friedman pentru această lăudabilă inițiativă privind proiectul lansărilor de carte în cadrul unui program mai vast care s-a referit la aniversarea a 180 de ani de la înființarea Baronului București. De avocatură București. Vă spun sincer că pentru mine nu a existat onoare mai mare decât aceea de a fi prezentate aceste cărți de către doamna profesoară Sofia Popescu, de către domnul profesor George Antoniu și de către domnul profesor Vădescu Valentin, membrii de bază ai Institutului de Cercetări Juridice. Doamna profesoară Sofia Popescu, vă spun sincer că sunt mărmurit de tot ceea ce a spus despre mine și despre lucrarea mea. Vă asigur de înalta mea stimă și considerație și vă mulțumesc foarte mult pentru că o parte din bugetul de timp al dumneavoastră l-ați alocat pentru această întâlnire și dați-mi voie să vă ofer un buchet de flori. Încercam să scriu primul articol la revista de drept penal și m-am dus în birou la domnul profesor George Antoniu, care mi-a dat primele îndrumări și a fost de acord cu acel articol și mi-a sugerat ca să continui cu publicarea unor astfel de articole. Vă mulțumesc foarte mult, domnule profesor, pentru cuvintele frumoase ce le-a spus la adresa mea. Mi-am dat seama că a citit cursul pentru că este vorba despre un curs ce este adresat studenților mei. Studenți pe care îi stimez și respect și pentru care am încercat să scriu acest curs pe înțelesul lor. Mi-am dat seama de această necesitate din seminariile pe care le-am desfășurat. Și cred că este mult mai important astăzi ca studenții noștri să cunoască măcar instituțiile fundamentale în cazul nostru ale dreptului procesual penal. Și abia după aceea, după ce avem o bază solidă, să începem să discutăm și despre jurisprudență, CEDO și așa mai departe. De asemenea, mă onorează foarte mult și prezența domnului Valentin Vădescu Stelian, fost coleg la Direcția Juridică, un prieten adevărat, care întotdeauna m-a ajutat și cu care am avut discuții foarte interesante. Și dacă dânsul spunea că eu merit un premiu, apreciez că încă nu am ajuns la acel nivel, dar îi întind eu o provocare dânsului. Aceea de a lucra la o temă pe care vom stabili ulterior, care dacă va avea un conținut științific deosebit, să sperăm că în viitor va obține un premiu și o recunoaștere din partea juriștilor. Aș vrea să mulțumesc în egală măsură colegilor mei de la facultate, care sunt alături de mine. Vreau să vă spun că sunt foarte mulți dintre dânsii care au lucrări de o valoare deosebită. Și îndemn pe această cale să-și lanseze și domnilor cărțile, pentru că acolo, la facultatea noastră,
se desfășoară o activitate de cercetare științifică deosebită. Vă mulțumesc foarte mult pentru participare. Să mulțumesc foștilor mei studenți și actualilor mei studenți prezenți în sală. Cărțile au fost scrise pentru dumneavoastră. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența dumneavoastră aici. Nu în ultimul rând, dați-mi voie să mulțumesc pentru sprijinul acordat, necondiționat, și Gabrielei, soției mele. Și pentru că ne aflăm în preajma sărbătorilor de iarnă, bântuie Spiritul Crăciunului și ne îndreptăm cu pași repezi către cumpăna dintre ani, știu că pentru fiecare o să vină la dumneavoastră Moș Crăciun cu o desagă plină de daruri și de bunătățuri. Vă rog să știți că într-un colț din acea desagă am pus și eu pentru dumneavoastră, familiile dumneavoastră și cei care vă sunt dragi, urările mele de sănătate, noroc și fericire. La mulți ani și vă mulțumesc! Desigur, așteptăm ediția a doua, a treia, a fiecărei lucrări. Suntem într-adevăr într-o cumpănă nu numai a anilor, dar și într-o anumită cumpănă a reformei în justiție. Se pune problema jurisprudenței. Am să vă spun cu același simț al umorului, pentru că dacă nu ai umor, nu ai ce să cauți la tribunal, iar dacă nu ai trecut pe la tribunal, ai trăit degeaba. Este o întrebare firească la care avem și un răspuns. De ce nu se aplică jurisprudența? Este simplu. Din prudență. Vă invit, înainte de a încheia, la după amiaza din 14 decembrie, ora 14, tot în Biblioteca Avocaților, unde doi autori, avocați în Barul București, Constantin Iordan și Emil Kremer, sub pseudonimul literar Daniela Ernestina, care vor lansa pe data de 14, fiecare câte 3 lucrări. Am lăsat aceste 6 lucrări scrise de avocați la sfârșit, pentru că sunt cărți de poezii și sunt romane de dragoste, sunt romane în care apare și un alt vector decât cel din tribunal. Pentru că este într-adevăr luna cadourilor din partea organizatorilor acestei după-amieze a Barului București. Vă rugăm să primiți, domnule profesor, autorul, doamna profesor. Mulțumesc, domnule. Sigur că da. Sunt cărți, pentru că în cadrul bibliotecii am considerat că este cel mai potrivit cadou din luna cadou. În continuare, autorul vă roagă să sofiți la autograf. Dar înainte de autograf, dacă îmi permiteți, aș dori și îmi cer scuze să mulțumesc și editurii Universul Juridic. Foștilor mei colegi de facultate și reprezentanților Spitalului Elias. Vă mulțumesc.
alături în calitate de partener la cele 4 etape pe care noi le-am avut de lansare de carte în Biblioteca Avocației. Editură, care îi mulțumim pentru acest parteneriat.